Azi chiar am dormit bine, că mă duce și omul ăsta cu mașina până la profi și nu mai trebuie să merg pe jos. O zi bună, mulțumesc! Prima oară pe Via Transilvanica când mănânc pe ploaie. Aici tot mai scot o felie de pâine. Mai am 21 de kilometri până la cazare. În sfârșit am ajuns. Prima oară pun pastile la fiert. Mi-am făcut niște paste boloneze. 300 de grame de paste. Am stat aici la șemineu și am citit, am răsfoit mai mult o carte. În casă nu este curent, de asta umblu cu lanterna. Prezentarea camerelor mai bine mâine, pe zi. Așa pe aici o să mă culc eu. Noapte bună! Neața! Pe aici am dormit. Însă că o să dormit. Prima oară m-am pus aici pe pat ăsta gonflabil, dar nu mi-a plăcut, mă durea spatele. Și ca seara nu s-a prea văzut. Aici tot sunt paturi pentru drumeți. Cu foarte frumos. Papuci încă nu mi-i uscați, dar n-am ce face.
Ok, Drum mulțumesc, bun, sănătate. o zi bună. Cred că ieri n-am mai filmat nimica, dar oricum când am ajuns acasă am pus pe YouTube și uite, rigor. Am mers la magazin, am cumpărat mâncare pentru azi și am băgat o shawarma la restaurantul din sat. Fii atent, mă, centru de informare turistică și aici e gen nimic. Numai să speli banii. Cât am fost eu pe Via, niciunul de ăsta nu era deschis. Nici în Vatra Dornei, nici la Șcevița, nici la Vatra Moldoviței. Mănăstirea Putna, de unde am plecat. Când intri sat e prima casă aici la noi. Da. Sau mi-am prins oamenii mai mâncare. Fata cu cortul. Da. Și eu mâncam în mică. Chiar ieri am vorbit cu ea. Ai văzut? Forța aia. Mulțumesc. Așa, eu trimiți lui fata Da, cu cort. păi da, de asta vroiam. Uite, omule, acolo e vârful gealului. Da. Atât ai de urcat. Da, Spui la fata cu cortul Și că acolo numai cobori. da. e poza unde au mâncat ea cârnați și slănină de porc. Salut. Mulțumesc. O zi, Ai drumuri bune și o zi bună. Mersi. La revedere. La revedere. Mulțumesc. Să-ți dea Dumnezeu Da, bine. Ai mulțumesc. numărul mare și nu-ți fie rușine, că... Dacă nu știi adresa. Da, nu, numărul 9. Da, la numărul 9. Vasilescu îi cheamă, de la Vasile. Am vrut să ocolesc cu turma de oi. M-am băgat pe aici. Numai spini. Ai de capul meu. Târâș pe Via Transilvanica. Am reușit. Am o boală pe ciobănești ăștia. Așa de mare că am ales să merg prin tățghim pe ăștia, târâși pe jumătate de deal, decât să mai dau de alte trupă. Am ajuns înapoi pe Via Transilvanica. Nu. Oamenii din Petca, cred că se numește orășelul ăla unde a fost azi hram. La ei se zice rugă, nu hram. M-a găzduit aici, într-o casă nelocuită. Da, și am mâncat, mi-a dat și de mâncare. Casă, masă, tot ce vreau. Noapte bună!